Zisai că în București plouă și n-avea rost să o filmez în București, că ploua de rupea. Așa că zisai că mă duc la Craiova, dar în Craiova bate vântul, vai steaua noastră. Dar nu contează, pentru că avem ceva super, super special astăzi. Noul DS7, nu se mai numește Crosspack, se numește DS7 și e facelift. Au modificat câteva lucruri pe la ea și în spatele mașinii sunt invitații mei de astăzi. Domnul Automaster și Mihai Popescu și domnul Robert Preda să ne spună ceva tehnic la mașină, să vedem ce descoperă. Și nu uitați, dacă aveți nevoie de o mașină pentru un weekend în City Break sau pentru orice, intrați pe linkul din descriere, puteți închiria mașini 100% online de la mașinacheie.ro, de la proprietari verificați din toată România. Sau dacă ai o firmă de rent-a-car și vrei să-ți crești vânzările sau să ai tot managementul firmei într-un singur loc, dă-le mesaj băieților de la mașinacheie.ro, ai linkul în descriere și ei sunt băieți buni, susțin canalul așa cum și voi îl susțineți printr-un like, un share și un subscribe. Gata, nu mai începem, nu mai lungim, de la Craiova pe vânt, DS7. Ia uite, da. Pentru vântul ăsta care e și pentru 100.000 de vizualizări cât o să faci, stau numai 5 minute afară. Ai mă, nu fi rău, că eu stătui în 2 mașini stătui astăzi pentru tine, 2. Păi și câte vizualizări faci tu și câte facem noi? Dar asta nu contează. Păi cum nu contează? Nu contează, că poate mâine îmi pică și mie Ia canalul. uite, bă, ia! Nu, ce faci, Roberto? Sau mă, fii cu minte. Băi, grea, bă, fii atent. 1911 kg la gol. E La hibrid? gol. Plug-in hybrid, ia uite. Deci mergem puțin pe curent. Am mers 62 de km pe curent. La cât ești zgârcit, cred că poți să dublezi cât dă producătorul distanța. Da, nu, ei zic 63. De ce nu se 63 mișcă, combinat. bă, asta? Nea Mihai, Cum adică? N-ai văzut clipul nostru. n-ai văzut? Nu, cu ce? Păi, Nu bă, contează, nu. la o altă marcă de mașină e atât de flexibilă încât poți să iei colțul ăsta de aici să-l aduci aici și înapoi. Face ca nasul de rechin, așa, ăla de... Asta e mașină, mă. Bă, asta să știi că e mașină, să știi. Asta e mașină. Unde e făcută? Franța. Bun. Încă, da, clipul nostru cu primul DS7, care se numea Crossback, acum e doar DS7, încă e cel mai vizualizat din România. Țineți minte, a prietenului tău, mașina. Da, pe vremea când Da. colaboram, eram colaboratori. Ce interesant. Ce mai sunt dușmani? Nu. Fii atent aici. Ia. De Au unde pus keyless pe stil nou. Înainte aveai keyless doar la ușă și când te depărtai de mașină, mașina se încuia. Acum ai keyless german. Se închide așa. Sincer, dacă mă întreb pe mine, e una din opțiunile care nu Și trebuie ia să uite, cumperi. iar, geamul nu se ridică când o închizi. De ce? Trebuie să ții mai mult. Păi stai puțin. Nu. Se închide din cheie. Ține nu și știu pe dacă- buton, ține. Uite, Păi ții pe buton. Da, Așa- Așa... pe buton. tot german. Și cred că se închide și trapa dacă te chinui. Da. Cu tot cu trapă, se închide. Cu tot cu trapă. Da. O opțiune care nu merită cumpărat. Cum să nu? Păi nu mai ții să strici butonul la cheie apăsat. Ții de cât degetul aici. Ia. Bă, Audi nu face treaba asta. Păi vezi? De la ce? Bă, Păi vezi? Ce să mai... Bleu safir, culoarea, echipare Rivoli și piele Claudia. Așa se numește pielea. Claudia, așa se numește pielea. Culoarea asta. Culoarea Sau asta. textura? Nu, textura. Pe Rivoli. Celelalte texturi? Nu știu. Marie Elena, Marie... Da. Da? Hai să începem noi de undeva din bot, că începem cu killer. Lasă-mă să mai jucat la Robert. Îi place. Îi place. bă, bravo lor. Deja observai un lucru de calitate, că ușa îmbracă pragul și nu te mai murdărești. Uite, pragul e curat. Bine, și mașina a fost curată, noi am spălat-o, dar degeaba, că sunt bălți, a plouat. Fii atent aici. Da, mă. Trebuie să dai mai tare puțin. Să mai la Toyota mergea pe Nu, la Bă, vezi că poate e mânerul. Peugeot, Citroen, DS, Opel mai nou, știi? Sau să vă dacă la 7 face așa. O să vedem și la 7. Ia zi, domnul Preda, ce Trag și vezi? eu cum trebuie să știu la aia. Da? Păi și eu față de ușă. N-ai ce să tragi la asta. Dom'le, Oricum, noul brand DS evoluează rapid și a ridicat o ștachetă cumva așa în lumea creatorilor de automobile. Spune-mi tu mie ce branduri premium europene au mai apărut în ultima perioadă, pentru că, da, N-au apărut. păi n-au apărut. A apărut Polestar, care e chinezească, a apărut Genesis, care e coreeană, Lexus, care e japoneză, Infiniti, care e japoneză, dar brand european de lux, de premium, poți să-i zici de lux. are și cotieră, fii atent, nu coboară la buton. Cum să coboare la buton? Așa? Cam. Chiar câte sunt în câte modele are practic? 3, 4, 7, 9. Și Citroen? Ce Citroen? Citroen? Ce? C3, Aircross, C4
C4, C4X, C5X, C5 Aircross, câteva. Da. C-Elize nu se mai face. Ce frumos acționează butonul. Da? Frumos foc. Material. Noi vorbim și Robert încă testează, da? Ia uite ce moale aici. Da? Capitonaj la buzunare pe spate Și pe față. și pe față și fii atent unde au capitonaj. N-ați mai văzut în viața voastră capitonaj în locul ăsta. Fii Da? atent aici. Capitonaj la buzunarul ăsta mic aici. La unele mașini care buzunarul e cu capac, e tot capitonat. Păi nu, e buzunar care nu este se fără trage, capac, știi? fără capac. Da. Oricum, piesele de rezistență la marca asta sunt aspectul exterior Da? și finisajele și materiale de la interior, care sunt Nu știu cât de calitative sunt, dar problema e că ți iau ochii cel mai mult. sunt și calitative. Cum sunt amplasate, forma la butoane, la volan, toate sunt... Are niște butoane puse cam peste tot. La Citroen DS5, dacă mai țineți minte, toate erau sus pe plafon. Știi, și la Citroen DS4, dar nu DS4, la DS4, în spate nu aveai geamuri care se deschide, nici manual, nici electric, erau fixe, deși mașina era hatchback. Bă. Nu știu de ce. Dar uite o chestie foarte mișto aici. Presiunea învelope reci. Păi dacă presiunea se face când sunt anvelopele reci. Nu, dar e bine că e scris în limba română și aici este o etichetă tot în limba română. Da? Sunt Ia- curios dacă sunt făcute de fabrică așa, nu cred că sunt puse după. Cred că sunt mașini pentru piața de România, da. Nu arătăm întâi faruri, chestii, după aceea. Poate, hai joacă-te la lumini, că știu că ți-a plăcut cel mai mult. Păi din față o văzut și eu Uite-te mai aici. de multe. Îi Uite, treci cu bă. vederea toate lufturile. Da. Uite-te aici. Ia semnalizează popa. Foai de cap. Bă, atât de tare. Dacă mai plecau și așa de trr. Le-au schimbat pentru că acum au pus faruri Matrix LED, ei le numesc Pixel LED și nu au mai putut să le facă să le învârtă. Aha. Deci, dacă vrei să ai faruri mai bune, interesant e că luminile de zi sunt toate și semnalizările doar o parte. Și mai e o chestie, dacă te duci în spate, stopurile de frână sunt foarte, foarte mici. Hai și în spate, oricum contează. Partea asta de blocuri optice la mașinile noi este senzațională. Păi cu asta ți-au ochii prima dată. Pe mine mă încântă... Păi știi cine a avut de asta? Sau cine cred că mai are? Da? Președintele Franței. Asta e dinamică, te dispare. Da, e dinamică. Ce ciudat. Stopurile sunt 3D și fii atent aici să vezi cum sunt stopurile de frână. Fii atent. Ia, sunt jos? Nu, Mici. sunt foarte mici. Păi și jos ce are popa? Păi jos, fii atent. Dacă faci așa și ai treabă, se mută jos. Pentru siguranță, da. Da. Domne, Foarte tare. și se mută și frâna acolo. Se mută și frâna acolo, Dar dar vezi? frâna rămâne și aici. E singura care nu dispare. Când semnalizează, curentul de la ăsta ia mult, ia ăstuia din intensitate, vezi? Da, Până așa e. terminați voi de filmare restul episodului. Sau eu poate e am făcut puțin așa aici în, intenționat ca să lumineze geanta semnalizarea lui mai Popa. bine. Iau și Destul fugi. de grea să știi, adică merge treaba. Ce duci mai aici? Ia uite, Jaguar. Da. Nu tu ai față de așa ceva. Cum, domne? Uite, are și roți de Jaguar. De unde ai căpătat-o pe asta? Pe cine ai păcălit? Am primit-o cadou. Ia uite, și ăsta? Aia, Ali. E cablu de încărcare, da. Are cablu domestic. Ăsta e din... Nu e de tablă, de fier, e carbon, ceva, din plastic, dur. Hai, eu nu? Da, nu e tablă deloc, zero. Da. Da. Se mai folosește și la alte mărci, materiale compozite Fie la mai Nissan ușoară. Qashqai. Să fie mai ușoară, că totuși. Cât mai ușor. Ce mică e luneta. Da, e micuță. Dacă vine la folie, intră puțină folie, prețul mare, că e mașina nouă, e bine. Ăștia puse în stânga, eu învățat cu ele încolo. Da, și maneta în dreapta, știi? Gata, îi dau. Stai, nu arătăm și portbagajul. Hai, E frumos. 555 de litri, rabatez bancheta de la deget, despărțitoare, frumos. Fii atent. Stai, uite despărțit. Stai că am tras de Bă, cap. asta e vesta mea. Da, e vesta ta. Bă, Așa. Despărțitoarele aici frumos, să le pui, da, dacă vrei. Să despartă bagajele. Ce pufoase sunt ăștia. Da, astea sunt mochetele originale și asta e mocheta din portbagaj. Să știi că Aici ce se ascunde? aici poți să pui triunghiul și alte chestii. Bă, ia uite câtă gaură. Da, Aici? De cârligul. pană, de... Uite, vezi? Le-a mers mintea, l-au prins. L-au prins, da, să nu zorne. Așa? Pe aici ce mare? Roate? N-are. N-are roată care bateria. dar uite, fii atent, mochetă și în zona asta. Deci nu numai la suprafață unde e o mochetă chiar de calitate de adevărată rea, și în zonele ascunse. Da. Bă, bravo, bravo. 12 volți. Aici? Și fii atent, aici ții bancheta. Dacă ridici de asta, se agață aici. Știi? Tac, bun. și rămâne deschisă. Ca să poți să bagi una alta. Una alta, exact. Bancheta, într-adevăr, se rabatează, dar nu ai podea plană până la capăt, știi? Dacă o rabatezi de tot. Și Ia. Și? Hai că la tine merge. Poți să treci pe sub el.
că să nu-ți prinzi mâna. Atenție să nu-ți prinzi mâna. Opa. Așa. Țevile reale, fii atent aici, metal. Metal. Dar nu e plastic. Mișto? Da. S-au chinuit un pic la ea. Și pentru prima dată scrie DS Automobil, ca să știe lumea ce marcă e. Știi? Că Și sunt în relief? sunt în relief, da. Nu sunt sub sticlă sau sub plastic cum sunt la altele. Nu, e-Tense e motorizarea. E-Tense 4x4, că e E-Tense 2x4, E-Tense 4x4. Motor electric pe spate, motor electric pe față, 200 de cai de la benzină. Ia deschide-mi capota, să vedem Da, domne. ce se întâmplă sub capot. Linge afară, uite, e avarii, da. Sub capot, bă, dar frumoase. Impresionant, ca frumusețe nu... Ia uite, Și sunt... ce să te, adică... Și asta e camera de night vision. fără cuvinte mașinile astea, Popa. Și asta e camera de night vision. Care Camera de- de night vision recunoaște pietoni, bicicliști, animale și ți le arată pe ecran tiric, tiric. Tiric, tiric și mai are și spălător dacă Mai se are și murdărește. spălător pentru camera de night vision. Și are și, uite, se de aici îl vezi spălătorul. Mai are și de ăsta ștergător. Și are un sistem care îmi place mie mult la ștergătoare. Intră pe acolo, trrr, pac, intră, vine până aici, trrr, pac, și de aici trrr, se duce acolo, avem o diuză pe aici și una pe aici și se face frumos. O perdea. Îți curăță, da, o perdea de apă și îți curăță. Fire Pardon. multe, domnule, aici, uite. Calculatoare multe, nu e bine. Da. Pac, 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 pac. E bine. Popa, asta e 1.6 turbo, 1.6 clasicul lor, turbo, clasicul, da. la care s-a pus componenta hibrid. Exact. O rudă a motorului de pe BMW-uri, știi? Uite, bă, ce-mi place cum arată turbina nouă. Bani de mașină nu avea, dar o turbină tot îmi iau. Doar turbina. A? Ideea e următoarea. Ai un motor electric cu 113 cai pe față. Da, Pe spate. ai și pe față și pe spate. Ai 110 cai pe față și 113 cai pe spate. 300 Nm pe față și 100 și un pic de Nm pe spate, știi? În total, 300 de cai frumoși, tracțiune integrală fără legătură mecanică, deci nu cardan, nu nimic. Cutie automată cu 8 trepte, de la iSyn, că e motorul transversal. Bun. Injecție directă. Că de vântul ăsta mergem, noi ne plimbăm cu ea, că chiar vreau să mergem cu mașina asta, că la cât e de frumoasă, trebuie plimbată. Iar pe aici ne pierdem în chestii tehnice care se regăsesc pe alte canale. Cum vrei tu. Păi, Hai să mergem. Știi să spui ceva despre el? Nu, nici eu. Sănătate, Doamne ajută! Stau și eu la zăvadă că mi înghețară urechile. Ah, da. Hai, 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 hai. mergi cu ea sau merg eu primul? mergi tu primul. Deci, domnul Preda, n-ai Cum ce să- arată? La finisaje și la interior, sunt wow mașini de astea. Avem sistem de muzică profesional, să cânte frumos. Încălzirea, sau ce e ce? S-ul ăsta. Nu e încălzire, ai la Mihai. Domnul Preda, nu știu, dar spune-mi că nu pornește motorul la mașina. Păi dacă te uiți aici, e exact ca la Ford, îți spune, da, sub altă înfățișare. Ia uite cum stă. Pulsează. Vezi? Pulsează cu roșu când e gata. Și se ridică ceasul biare. Bă, nu cred, bă, așa ceva. Ce nu crezi? Ceasul, Da. De ce să nu crezi? atât de frumos. Atât de frumos. Bă, fii atent că ăștia, cât îmi plăcea mie A8-ul că avea ceasul acolo, sau Mercedes-ul, că ăștia, fii atent că ia uite cât de frumos e poziționat asta. Popa, Da. e cam bizar de făcut un test de consum la mașina asta. Zic eu așa după mine. Deci fii atent, dacă vrei să resetezi consumul, resetează consumul ăla mai mare. Da? Păi da, dacă zero emission, ia uite ce scrie aici. Cât ai mers cu zero emisii. Da, dacă... Bun. Tripul 174, ăla resetează. Ăsta ți-l resetezi, da? Ăla resetează. Acum mașina are bateria goală, că am venit cu ea de la București, am reușit 62 de kilometri consum mixt, pur electric. Că e în modul charge. Pe cum e în modul charge? Nu, e în modul eco. E în modul hibrid acum, că are electric, hibrid. Merge pe benzină acum. Da, merge Ia pe uite. hibrid. Avem de telefon, avem de încărcat, priză 12 volți, spațiu de depozitare, aici avem de încărcare wireless. Da. Uite ce radio Jos. ascultă, Popa! Uite-te aici! Uite. Deci să nu cumva să tai asta la montaj, Bogdane. Nu, vocea să vadă speranței. urmăritorii cine este Lucian Popa. Eu nu, ascult Apple CarPlay, Android Auto. Moduri de condus și, bă, dar toate butoanele sunt frumoase la mașina asta. Bă, stai puțin, Popa. Da. Deci avem mod 4, Da, mod sport, da, mod hibrid, da, mod confort și Da. mod electric. da. Fă, Bă, Pe electric nu poți să mergi acum că e bateria hai descărcată. să mergem pe hibrid trebuie să mergem, nu pe sport, mergem pe hibrid. Pe hibrid, da, pe hibrid. Dar
Eu am luat în timp ce voi făceați alte chestii Așa, pe navigație, așa. pe unitatea multimedia. Nu are limba română. Bă, dar îmi reglai scaunul. Ajungi cam greu la butoane, sincer, dar se reglează bine de tot. Are bucățica asta, se duce exact, îți ține piciorul bine, se ridică și din partea de față în sus. Vezi că nu suntem într-un BMW, puneți centură. Pune centura. Pune centura, ia uite. Dă mie camera dacă ai nevoie. Stai, dom'le, că... Ce sunet mișto are. De Păi da. centura, adică, bă, nu are unde la... Nu te deranjează. Da. Da. Uite ce avem aici, fii atent. Puteți să vă încălziți Ăștia. scaunele, să le răciți. Au și memorie și au și masaj. Da? Deci dacă Mamă, apeși pe masaj? butonul de masaj, da. Unde e? E aici în față. Speranțe, aici. În față e un buton mare. Gata, păi eu crezut că e încălzirea ăla, vezi dacă nu sunt Nu, ăla e masajul. învățat. Da, te dă pe climatizare, dă pe ăla de climatizare, pe butonul de climatizare, Care e butonul de climatizare? lângă avarii, Aici. acolo, da? Și Wow. de la Seat Options. Bă, domnul Preda, umblă, domnule, pe aici, că e pentru masa. Stai, dom'le, că eu sunt cu ochii pe panoramic, să vedem cum e cu scurgerile cu ăștia, poate dă popa ceva. N-are scurgeri, încălzire Ce să dea? și dă la acolo, nu, încă o dată, da? Și tot la Seat Options. Trebuie să fie și masajul. Și masajul, și ventilația, și tot. Precondiționare, ce se face la... Uite, E- asta, Uite Bemba. ce mi-o pliși. asta e încălzirea? Da, asta e încălzirea. Asta e ventilație. Da. Și are și masaj. Dacă apeși pe butonul de masaj, îți apare și opțiunea de E masaj. la tine pe scaun, în colțul scaunului, cum a voia încălzirea, Da? laguna, ai un buton acolo. A, uite. Gata. Și acum e masajul. Ia vezi, domnul Preda. Bă, ce, bă? Și de Trei. unde știu? Așa îl pornești, Care e cel mai trebuie șmecher? pornit. Bă, Da, și acum dacă dai în stânga și în dreapta, îți apar modurile diferite de masaj. da, impresionant. Bravo, Citroen. Bravo, 1, 2 și 3 e intensitatea. Dacă dai swipe, Ah, swipe, du-te vino, du-te. îți spune, Bun, mașina bun. are o cameră în bord și spune dacă n-ai ochii la drum. Da, pe exact asta de aici. Uite, mereu zice caution, Caution, shoulder, pentru umeri. Bă, șarpe. Mie îmi place cat paw. Știi, ca și când te-ar mângâia pisica. Ia ușit. Că, bă, Side to side. Butterfly. Bă, Bă, dar câte modele sunt pe aici. te lasă un pic așa. Cat paw. Să știi că merge, adică nu e lentă. Face 100 Nu ani. că nu vreau să merg tare cu ea. 5, 9 și... Pentru că e o mașină care deja îmi place să stau în ea. Păi eu am venit de la Craiova, de la București la Craiova fără oprire și n-am simțit, efectiv n-am simțit oboseala. Și oglinda cât de frumoasă. Fără ramă, e dintr-o bucată. Avem parasolare, fără becuri. N-ai nevoie, că vine lui. Da. Vezi? Ce înseamnă să vorbești fără să te uiți dinainte? Mânere la toate ușile, centuri reglabile pe înălțime. Mâner. Mâner, Te acum, mâner. domnule. Și asta e cu model, bă, frumos, domnule. Bă, dar și ce o să vă placă la ea? Ia. Felul în care merge. Deci are un setup din asta foarte bizar așa pe suspensii. Deci o mașină, nu am mai mers cu nicio mașină care să semene la mers cu asta. Deci e ceva, nicio altă mașină, niciun crossover nu merge ca asta. Are o suspensie adaptivă, cu amortizare controlată electronic și are o cameră acolo, un parbriz, care citește drumul și reglează amortizoarele în funcție de calitatea drumului. Hă, ia ușit. Deci asta nu mai dea cu omuleți inteligenți. Da. Mulți mai mulți inteligenți. Și în spate, e prima dată când stau în spate la ea, Ia vezi, domnule, Mega ce vezi confortabilă. de acolo. în spate avem climatizare, frumos. Deci odată climatizare, odată USB-uri, avem o cotieră destul de moale cu suporturi de pahare, comenzile pentru geamuri. Apropo, și avem și un sistem de sonorizare Focal Electra, nu Carmen Electra, Focal Electra, care și Cine e ăla... Carmen Electra? Poftim? Cine e Carmen Electra? Nu era un fotomodel sau era o actriță, nu mai țin minte. Da, materiale moi Și peste aici- tot. Face și screen mirroring la telefon, papa? Poftim? Face și screen mirroring Păi la Apple CarPlay și Android Auto. Bagă telefonul meu la încărcat, vezi că e cablu. Nu vreau să bag telefonul tău la încărcat. Să apare Apple CarPlay pe tot ecranul. Las că-l pun eu, că conduc eu. Și o să vedeți. Fii atent. Robi, deschide cotiera și bagă mâna în ea. Cotiera? Cotiera, deschide-o. Liviu Vârciu. Ce Liviu Vârciu? Asta ascultai. Bă, ia uite Nu, cum mă, te nu. duci. Deschide. Vezi cât de adâncă e? Da. Ia uite, bagă Ce? mâna, bagă Bagă mâna. mâna. Și acum bagă și în torpedou. Așa? Același lucru, să vezi. Ce? Că e... Cât e. Oho, ia uite și tu, bă. Pierzi ceva, nu mai găsești. Așa? Și acum vezi că e o hârtie albă acolo. Lasă un pic că sunt... Ia uite la Mihai ce face. O încearcă. Hai că stă bine, n-ai ce spune. Bă, deci E o hârtie albă care... E o hârtie albă, vezi ce nume scrie pe ea.
N-are scârtia, spui doar ce nume e pe ea. Spune, Bă, zi. aici? Da, cine e? Liviu Vârciu. Liviu Vârciu. A avut mașina asta înaintea noastră. Ia auzi, bă. Uite un sac, cred că e unul tăiat acolo. Nu, sunt oameni care își drum cu gunoiul și îl lasă pe aici. Uite, exact pe marginea drumului. Cât de sălbatic să fii. Foarte sălbatic. Apropo de mers, deci fii atent, cotiera asta aici e incredibil de moale. Deci îți încape jumătate de cot în ea, atât de moale. Are sisteme de... și cotiera asta, da, și asta e foarte moale. Nesperat de moale. Deci are sisteme de asistență, da, merge singură, virează singură. Modul cum, deci stai cineva tai calea, frânează lin, accelerează lin, virează lin, dar nu te bruschează. Sistemele au ajuns la o maturitate la care nu te aștepți, știi? Te aștepți la mașini super premium germane să aibă astfel de sisteme, dar sunt foarte bine închegate. Deci poți să o lași să meargă singură și nu simți că ai vrea că frânează prea brusc, accelerează prea brusc, că te bruschează. Nu. Sistemele sunt foarte, foarte ok. Da, ea apasă cu 3 degete pe ecran. 3? 3. Bam! Așa. Te duce în meniul de aplicații. Ia Da? auzi. Meniul principal. Și dacă apeși cu 6 degete? Da. Da, mișto. Și la energie aici ce avem? Îți arată energia, cum merge. Statistici. Și Ia. Charging. poate să meargă cu motorul termic, poate să meargă cu motorul electric față, poate să meargă cu motorul electric spate, adică dacă vrea. Poate să meargă cu mai multe, cu toate în același timp. Da. Ia, popa, citește help. Nu te lasă în mers. Te uite tutoriale, te învață să faci. Prea mișto. Da, te învață sistemul, că e nou. Sistemul ăsta se pune acum pe tot ce înseamnă produs nou PSA, mă rog, partea PSA de la Stellantis, știi? Bă, dar avem piele aici? Da. Da, popa, faci tu cum faci și ne scoți din rable. Bă, dar chiar e mașina asta. Ce bun. bine stă pe stradă. Păi asta e, nu te aștepți. La un moment dat, în capătul cursei suspensiei, da, o simți un pic rigidă, dar dacă nu ajungi la capătul cursei, Și power. la 300 de cai, cum să n-aibă power? Și e și mare. Da, e cât un Q5, cam așa. Un pic mai mică decât un Q5, dar nu cu mult. Și mai e o chestie. Asta fiind un plug-in hybrid, ai grijă cu frânele, Mihai. Asta este făcută. Asta este făcută. Veni un celular aici. Era al meu. Era. De unde e al tău? Ăsta? Hă? Bă, nu e al meu. Ia lui Bogdan. Ia lui Al Bogdan. meu pe unde e oare? Al Al tău? meu e aici. Sărit din mașină. Care vreți să mergeți mai departe? Ia să meargă Robi și merg eu ultimul. Treci în față cu el atunci. Deci a fost să-și dreptate cu reglajul ăsta, pentru că îl dăduși partea de sus, Păi partea din față ține sus. picioarele? Poftim? Nu ține picioarele bine? Ba da, dar nu mai stai să aibă Deci, apropo, atâta reglajul. Văzurați că în spate podeaua este plană Da, și o mașină 4x4. da, n-ai cardar. Păi, Cadran. Ăsta nu-mi place, nu se lasă cât aș avea nevoie. Vrei mai jos? dar poți să-i faci tu soluția aia. Faci o soluție, îți dai seama, nu ar fi asta o problemă. Bă, oprește la mână, Mihai. Masajul. Ce, mă? Păi mie nu-mi plăcea cu el. Nu-ți place cu masaj? Nu e obișnuit Vorbești? cu masaj. Bă, ia uite și gata, mă. Bă, dar volanul ăsta mă distruge. Dar cum fac ceasul ăsta? Se poate pitula? Ce ceas? Să-l pituli mers? Nu, în mers Da, nu. oare se aprinde când pui... Da, noaptea se aprinde. Noaptea e iluminat. Și ce avem aici? Pe ce moduri suntem? Acum suntem pe hibrid. Sau? Te duci tu pe sport, e pe sport acum. Nu, așa vom primi. Ia uite ce frumoase sunt rotițele astea. Ce spune acolo? A, unde vrei să ajungi? Da. Ce ecran să ai, că ai mai multe tipuri de ecrane. Mamă, ia De uite, navigația, harta în față. Păi da, dar fii atent, că eu din poziția asta a mea nu prea văd mare lucru. Păi da, ai la volanul lui Mihai. A, Pune Ia volanul tău. și aici ce ne spune? Aia e camera care îți spune, uite-te Că la ești drum. obosit? Uite-te la drum, îți spune și că ești obosit, da. Bă, fii atent, are și padele, dar pe unde sunt pitulate. Da. Dar asta e o mașină la care padelele sunt un pic, nu că inutile, dar le folosești doar pentru frână de motor. Oricum ai frânare regenerativă, poți să o treci în drive sau în braking dacă vrei regenerare. Ia mă cum se vede. Asta e focul românului, când își ia. Da, să aibă navigație mare. E mare. Uite de cum se vede, că chiar se vede, nu? Și dacă pui Waze-ul, vezi până la București harta. Ia pasă, lasă-o în 3D. Ia pasă pe 3D odată. Asta e 2D. Și încă o dată acum pe 3D. Aia era, să arată nordul și 3D. Gata, tap to show Apple CarPlay.
Bun, uite câta harta de CarPlay ai și până unde îți vede bine. Trebuie să mergi un pic mai tare ca să se micșoreze harta. Cât de tare e? Și bine se aude. Da, frumos. Gata, Robi. E? Uite câta harta, adică Vezi și Cârcea, unde stai tu. vezi poliția de pe Decebal. Uite, 1 mai. Vezi harta de până în 1 mai vezi harta. Asta e mișto. Accelerația de... Ușoară, de lină. Da, zici că e un arc așa foarte finuț ca la ceas. Exact. Păi da, dar nu e obositoare la drum, nu? Nu deloc. Pentru că doar o ții. Apeși așa un pic. Păi apeși un pic, dar... Apeși un pic, dar nu e obositoare, nu? Pentru poți că să nu ai lași- presiune în pedală. Știi, tu ții piciorul unde vrei tu. Părțita mea, dacă îl las pe al meu, ar trebui mai mic picior și mai... Dacă îl las așa, să-l stabilizezi undeva, dar bine, că n-ai nevoie, că îi dai din pilot. Îi dai din pilot. Și autohold-ul tot din pilot. Stai la semafor, Da? n-are autohold, pornești pilotul cu piciorul pe frână și e autohold-ul. Ba, Bă, popa. dar îmi plac ăștia spectaculoase. Gură așa de ventilație. Da. Și ălea, volanul, teșit jos, îmbrăcat în pele, cu sătură, Îl ții bine, nu? rar așa. Pe bune se simte bine tot volanul. Și iar la fel. Am aici, stau cu cotul aici, ajung la volan, stau cu cotul aici, ajung la volan. Da. Am greșit în viață, mi-am luat altă marcă. Ce fac Nea Mihai, că mai întreb o diferență. Bă, dar ce să-mi fige, bă? O, totuși, lasă-o mai încet. Lasă-o mai încet totuși, da. Că ea de mers merge. Nu e- Adică depășirile cu asta nici nu le Wow. simți. Range-ul tot acolo, văzut Nea Mihai? Ah, da. Tot la colegi. Și mai e o chestie, o scurtătură, deci 3 degete dacă să ajungi la... Dar 3 degete nu merge din Apple CarPlay. Dacă vrei să o duci în meniu normal, 3 degete și mai are o... 3 degete și mai are o schemă, nu multă lume știe de schema asta. Ți-ai apăsat pe Home și te duce în CarPlay automat. Gata. Îți cam place? Da, dar parcă dormi un pic când schimbă. Păi nu e făcută pentru sportivitate, știi? Adică îți dă puterea de la Puterea motoare de la- electrice și după aia schimbă, da. Pierde când schimbă. Ia imaginați-vă cum merge toți patru cu mașina roșie din față. Bă, n-ar mai fi niciunul deranjat că n-are de-aia, Că n-are putere, ce CarPlay, ce Da. ecran mare, ce, Toți am înjurat. ce piele, ce ceasuri, ce... Dar uite că acum că stau în dreapta și nu conduc, foarte moi scaunele. Înainte, bine, și acolo le simți moi. Dar aici Aici nu mă bălângăne, știi? Eu mă E uit un, și e în un cameră. setup foarte bun la mașina asta, să știi. Adică pentru un crossover, cred că, sincer, cred că este printre cele mai plăcute crossover-uri cu care am mers. În spate cum stați? Asta zic, este printre cele mai plăcute și are și putere și ți-o dă într-un mod blând cumva, așa, știi? Adică am nevoie, vreau putere, Da. o găsesc acolo, știi? Ți-o dă blând, exact. mașina asta, fii atent la tot ce vezi în ea, te face să-ți construiești și casa în romb. Pe bune, ia uite, romb, numai de ăștia cu colțuri, cu... Da, și uite, masa, romburi, totul. să-mi fac o masă cu romburi de ăștia. Și e și interesant denumirea, brandul. Știi, ai un Citroen? Nu, este un DS. DS Automobil. Mașina se numește DS Automobil DS7. Așa se Și numește. acum, Trece Poate papa la volan. Trec eu? mamă, ăsta este destul de mers cu el. Mergi tu atunci dacă vrei. Să lasă-mă că să vedem cât de sportiv o face. Păi nu, că nu, eu cu asta... Mergeți normal, că asta nu e o mașină de alergat, să știi, deși are putere. E o mașină de călătorit așa și... E frumos la ea, Mi-o dai mie sus. dacă o calci, până să schimbe ea treapta la motorul ăsta Termică? balei, Da. te împinge pe electric. Electricul, da. Îți dă și de cuplu acolo electric. slicul din două. Ia uite. Instant, și acum schimbă. Ce e interesant Merge mintea. la cutia asta, față de altele, e că nu ține... Bine, acum e și pe sport, dar indiferent de treaptă, dacă ai nevoie de putere, nu îți lasă treapta jos, știi? Dacă ai nevoie de putere, te duce în ture. Și nici nu te deranjează sunetul, pentru că unul e frumos și doi nici nu e foarte tare. Și acolo ce spune? Charge, Eco, încarcă, power? eco, merge eco și power cu putere. Dar tot în sport. E bagă un hibrid. Să Lasă-o în merge și- hibrid ca să o și încarce și să vedem că poate ne întoarcem pe curent. Nu ne întoarcem pe curent. La vale poate, da? Păi asta zic, să faci coborârea pe curent. Asta e o mașină pe care, dacă vrei să o folosești zi de zi, trebuie să o încarci. Pentru că altfel
Sistemul hibrid nu o să-ți consume cât un hibrid Păi nu, asta este o normal. chestie care Îți consume un pic mai mult. trebuie să tot timpul să le spui oamenilor când filmezi mașini hibrid. Mașina hibrid este, sau mai bine zis, plug-in hibrid, este foarte utilă. E cel mai bun compromis momentan. Dar trebuie să nu uiți să o încarci. Nu, Pentru că dacă ai uitat să o încarci sau nu ai posibilitatea să o încarci, vei merge doar cu o mașină termică. termică și un pic de electrică, pentru că ea încarcă Dar chiar în mers, în cât timp încarcă? După cât cam în câți dacă e kilometri? goală, dacă Da. e goală, cam în 200 de kilometri ți-o încarcă. Ți-o încarcă toată. Da. Da. Și poți să-i dai să mențină curentul și să meargă pe hibrid, da? Ca și când ar fi bateria goală. Poți să-i dai să încarce sau poți să-i dai să mențină curentul pe care l-ai. Deci ori să încarce, ori hibrid, ori să mențină. Are mai multe moduri, știi? Și dacă stai în Franța și în Paris, ai o zonă unde trebuie să ai zero emisii, mereu vei avea curent, știi? Să mergi cu zero emisii. Problema este cine te verifică dacă mergi cu zero emisii, știi? Se aude un motor, au camere, au oameni care aud, bă, ăsta are motorul pornit, știi? Înțelesesem că în Italia e o lege de genul ăsta, n-ai voie să stai cu mașina cu motorul pornit pe loc. Pe loc, da, mai mult Dar timp. nu Da. știu în ce zone sau dacă chiar există legea asta. Poate ne știu urmăritorii tăi. Păi știi că la Forduri, dacă ții motorul pornit jumătate de oră, se oprește motorul. Singur. De tot? De tot, da. Dacă ții jumătate de oră pornit. Și cum îl mai repornești? Pe apeși pe buton. A, Deci poți să faci asta. Este că se joacă acolo pe ecran. Uităm ce mai arată pe aici. Navigație, driving, la personal e mișto, că poți să spui ce date vrei tu, știi? La personal. Eu am sistemul de asistență și energia. Și acum primești putere de la toate. Îți arată că ai putere de la toate. Da, pare la 300 care cuba. Și atent cât bate vântul așa tare când... Păi dacă ce viteză ai? Și mai și bate vântul tare. tare. Da. E ovalizat discurile. Ia uite-l, mă. De ce iasă el așa? Pentru că nu se asigur. Da, dar se duce încolo. Da, foarte încet. Are un pic... TDI de aia. Dar este într-o parte și este în alta. Bă, sunt rost pe 23 acum, cea mai mare de fabrică, nu? Ăsta de Da, ce? pe Range Rover. Ce? Bă, ăsta ca să ai regenerare, e ca drive-ul, doar că atunci când iei picior de pe pedală, frânează singură că și-și bagă curent în baterie. Ia, schimbați-vă locurile între voi. Ia fi atât aici. Iar strică băiatul ăsta scaunul. Fii atent. Ia. Ia uite, bă, cum îl duce, bă. Ce faci, popa, atunci cu tetiera sus? Gata. Te-ai făcut? Ce înseamnă să ai memorie? Cea mai tare invenție. Drive, braking, fii atent aici. Fii atent. Diametru are de bracaj? Vezi că vine un Ford din față tare. Bă, Nea Mihai, să te mai duci pe la ochelari, E Opel toată ziua. că Au, Fordul ăsta se transformă un Opel. dincolo până Uite aici. cum întoarce. Diametru 10,45 pe mașină de clasa asta mai Mamă, și când te gândești că laguna aia cupe, de-abia întoarsă. Bă, dacă... Care cupeu, adică... Foarte tare chestia asta. Ia de o plecare ta, să vedem ce spune. De o plecare? Hai să vedem. Păi dacă aș vrea să o cumpăr de la tine. De la popa niciun caz. Ia. Ohoho, ia uite și tu. Asta e cu bateria descărcată. Ia uite ce bine se duce. 5,9 până la 100, gata. Păi eu când spun că la drumul ăsta am toate mașinile, și dacă trag, și dacă Au nu câțiva trag. cai în plus. Cum? Au niște cai în plus pe mâna lui Popa. Da, le face ceva. Cum stai, domnule, acolo? Excelent. Bărbătos. Cu masaj, cu tot ce vreau. Dar ce Ieri faci? am mers, ieri a fost cald în București, am mers cu ventilație. Azi dimineață veni cu încălzire. E cu masaj. Vezi? Da. Dar de ce nu-ți ajunge cotul cu alea? Să mai ții și pe stimbător. Nu are nimic. Uite așa, ia uite. Pui cotul aici și mâna pe stimbător. Tu ce faci? Tragi în stimbător, bă, șefule. Păi nu, dar eu stau așa în mod normal. Știi? Popa, Da, trebuie da. să-ți lungești membrele. Bă, asta e. Atât au avut să Că, dea ai mei, că înțelegi? clipurile le faci de peste 2 ore până la urmă, cu Nu, ce mai dacă tai este din ele. 2 ore. O oră liniștită. Acolo, știi? Îți iei o bere, un popcorn și aia a fost ora. Dar uite și tu, pe hibrid frumos. Bate vântul. De te dă în dreapta. Cum mă dă în dreapta? Mă dă vântul în dreapta, nu bate vântul. Nu mai te crede lumea. Apropo, eu luminile aprinse, nu știu cine le-a aprins. Tu? Ce lumine. Tot în rom.
Nu, trebuie cu apăsat. Bă, dar frumoase sunt. Nu știu ce o vedea notă. Uite, asta la Uite. vale e mișto. Ia la son doar în încărcare acum, Păi bă. asta fac. Dă-o în B. Păi e în B. A, e în B, bun. E în B. Fii atent, că încetinește, deci. Și acum e motorul termic pornit, oprit, scuze. Da? Și mașina încetinește, continuă să încetinească, da? Are o regenerare destul de puternică. Neașteptat de puternică, uite. Se oprește mașina la vale. Mergi la vale și ea se oprește. Bă, dar problema e că cum faci economie de electromotor, că îl pornești de 1000 de ori. Asta nu pornește din electromotor. N-are electromotor. Nu ai făcut nimic. Mecanicul moare de foame. Moare de fapt, nu? Au început să scoate din ele. Bă, ăsta se învârte. Da, ăla e volumul. Ăla e volumul. Bă, E volumul și e cauciuc, vezi? E. Cauciucat. Nu se simte bine. Volanul e subțire, îl ții bine. Și asta e chestia, că în oraș, la viteze mici, asta e la toate modelele noi, nu știu cum știe mașina, dar știe exact, dacă îi dai drumul la volan, îndreaptă mașina exact cât vrei, când vrei. N-am înțeles-o. La de Peugeot, unde știi ea cât vrei? Nu știu. E vorba de setare, e vorba de cât de repede se întoarce volanul. Nu te bruschează, se întoarce lin, fără să te bruscheze, știi? E interesant. Asta în oraș, știi? 90 de grade, întoarceri, toate cele. Uite. Parcă știe. Cumva. Și Apple CarPlay-ul ăsta mor după el. Deci, deci tu vezi râu, vezi jiu. Și pe braking, la vale, efectiv, mașina încetinește, atât de puternică e regenerarea încât n-ai nevoie de frână de motor, că dacă o ții în drive și te bazezi pe frâna de motor, vezi? Mașina accelerează, o pui în B, Bă, imediat. Popa, cu cât mă plimb cu mașinile astea mai noi și mai sofisticate, cu atât îmi e dor de rablele ale noastre. Ce-au mă rablele De tale? alea de să intre gaze de De evacuare. aici, nu? Să zorne bordul, să nu se închidă ușile. Pentru că, cât costă mașina asta, apropo? 71.400. A, numai atâta. Da, dar mai scazi 6.000 jumate prin Rabla Plus. Tot 60 și ceva de mii costă. Da, dar este varianta Bă. aproape de top. Asta nu se ridică de aici încolo. Cum nu, mă? Păi decât se duce așa, Stai, mă, că se și ridică. doar să o ridici. Ia. Vrei să o ridici doar? Păi da, vezi că nu are. Încerca eu. Are, bă? Nu are. Are. Are, cum să Nu n-ai? are, bă, cum Nu, și nu? miram, bă, să n-aibă. Bă, dacă e de mare, ce frumos. Ia uite, bă, cineva și mai luat Sangyong la Și Craiova. văzui Uite, zici că e multe. Tiguan Văzui multe. din față. Văzui Nu, multe. da, ziceau unii, doamne, ce marcă e asta, că nu vinde, că uite că vinde. Nu, se vinde. Sangyong mi s-a părut printre cei mai corecți producători din prezent alături de Suzuki, la mașini de buget. Dai un ban, bă, cât costă? 25.000? Păi de 25.000 îți ofer asta. Nu te păcălește că îți dă pe. Exact. Și Asta la unde final- este deja se adresează unui alt segment de public. Aici vorbim de o marcă exclusivistă pentru oamenii care vor ceva altfel Acum- și chiar găsesc. Cine caută genul ăsta de mașină găsește în modelele de Acum mergem cu tracțiune spate, cu motor electric spate. Avem 1% baterie, care ar trebui să ne țină mai puțin de 1 kilometru. Da? Uite, uite cât de lină e. Asta e, accelerezi puțin și mereu vei avea cuplu electric, astfel încât să te miște. Că tu nu mergi blană tot timpul, că nu faci teste auto toată ziua. Mergi dici până acolo. Și în momentul în care vrei să accelerezi lin, doar să mai crești viteza cu câțiva kilometri pe oră, lin așa. Nu te bruschează, nu nimic. De asta e ok sistemul ăsta hibrid de la PSA. Și toate modelele hibride, plug-in hybrid, au aceeași pompă de căldură pe care le au electricele de la grupul ăsta. Aceeași componente. Uite. Acum a intrat motorul termic, nici nu-l simți. Acum motorul termic, tot ce face este să încarce. Bă, acum încarcă, înainte propulsa. Acum mergi pe termic și atât. Înainte mergea combinat și acum mergi doar pe termic. Prea multă tehnologie, ea face așa, trece, uite cât îți arată. Dar pe acum acolo. încarci pe spate, că regenerarea e pe spate. Ia, fii atent aici. Ia. Da? Uite. Te duci, da? Și după aia vrei să îndrepți. Mașina știe singură cât vrei să îndrepți. Asta e magia. Tu zici că știe singură ca și Nu cum știe, așa e reglat astfel încât... ai intrat într-un giratoriu și știa exact pe unde să te ducă. Da. O să vedem și la următoarea curbă de 90 de grade, dar e foarte, foarte mișto atunci când faci manevre Pe Popa, tortocheate în oraș. chestia asta, să-ți revină volanul pe drept când ai virat la
90 de grade, înseamnă că mașina este reglată corect și că componentele sistemului de direcție sunt în stare foarte bună de funcționare. La toate mașinile ar trebui să facă așa. La cele care nu face, e o problemă. Da, dar la unele revine prea brusc și te bruschează, la unele revine prea încet și trebuie să îndrepți tu cu mâna. Păi exact ce spun eu. Asta știe singură. Calibrarea e făcută pentru Paris, pentru străduțele din Paris, pentru giratorile lor, pentru Arcul de Triunf, pentru Piața Charles de Gaulle și așa mai departe. Lasă-mă ușor că poate intra pe și ne curentăm. Nu intră. Nu e nici așa. Ce Mă șansă. vezi cât de bine se aude așa, cât de etanșe. Da. Bateria 14,2 kWh oră brut, 12,9 net și mai păstrează un pic acolo ca să meargă în hibrid. Deci probabil ai undeva la 1 kW, ai 11, 12, 11 sau 10 pe acolo pe care poți să îi încarci efectiv, știi? Pentru că ea mai păstrează un pic acolo. Uite, acum are 0% cu 0 km și noi mergem pe electric. Da, pentru că ea păstrează mereu un pic de electric pentru momentele în care mergi pe hibrid, ca să nu-ți meargă pe termic tot timpul. Plus că marșarierul, uite, pac, ai văzut? Unde am vrut, acolo s-a dus. Popa, știi ce să nu uităm să arătăm? Sistemul de camere. Da. Ia încearcă când intri în parc să mergi încet, ca să mergem prin parc cu camerele pornite. Că dacă vei merge foarte încet, s-ar putea sistemul să stea activ, să nu iasă din el. Și încă o chestie, după ce te oprești masajul, la Așa. ceva timp, pernele se desuflă, rămân pregătite în cazul în care vrei să repornești și după vreo 4-5 minute se opresc cu toți, face... Hai mă, pornește camerele mașinii. Acum fața așa, spate așa, rezoluție foarte bună. Las-o așa. Deci chiar foarte bun. Chiar foarte, foarte bune. Și am observat ceva. Ia. Ea, când mergi cu spatele, ea face o imagine, știi? Ei, și dacă ai umbra, cum era cu soare mai devreme și era umbra mașinii, fiind o imagine compusă, rămâne umbra, deși tu pleci de lângă mașină, știi? Rămâne umbra pe asfalt. Dar rezoluția e demențială. Într-adevăr, nu parchează singură, dar da, e. Să știi că, într-adevăr, vizibilitatea în spate Așa? putea fi mai bună, dar e luneta aia micuță. Luneta de o Dar e palmă. bine că are totuși ștergător, să știi, pentru cât de scundă e. Mercedes-ul ăsta are alea Uite, false. uite, vrei să o îndrepți, da? Ia. Da, știu ce zici, unele pleacă repede. Pleacă repede E o chestiune de setup al mașinilor. Nu, e o plăcere și se mișcă atât de ușor. Se mișcă atât de ușor volanul în oraș. Foarte ok. Ia vezi ce kilowatt consumași. Consumul o să fie mare, o să fie 12-13. Păi ce să mai, nu mai vreau. 12,9. Cai mulți. Mult Turată. pentru turată, mers pe sport, dat în gură, pe urcare și așa mai departe, da? Dar uite, consumul mediu e 6,4 pe 385 de kilometri. Înțelegi? Cu tot venit de la București la Craiova, București, descărcat de baterie și așa mai departe. Consumul ăsta e mare pentru că noi am folosit 300 de cai cu bateria goală. De asta e. Atâta. Și acum? Și acum ce? Hai să o încărcăm. Putem. Știi că în subterane de la Craiova e gratis. Ia uzi, bine, Nu mai da ponturi, Popa. Bine. Că nu o să mai fie gratis. Și mult. la motorină unde e gratis? Că am și eu nevoie. Nu știi pe băiatul ăla de m-a sunat, nici măcar nu-l cunoșteam, eu veneam la Craiova, eram cu Toyota, mă sună, salut, tu ești Luci Popa, da, zici că am niște motorină pentru tine, eu vin în București acum cu tirul, dacă vrei să dau motorină. De unde e numărul meu? Știi? Nu contează, hai, vrei? Nu vreau, bă, că am Trebuia plinul. să iei, bă. Aveam plinul făcut, na? O luai în bidoane, ceva. O luam în bidoane. Ne-o dădeai nouă, zgârcitule. Păi da, mă sunai, veneam imediat. Spunea Eram la Mihai. București, gata, am dezactivat. Ce să mai... Fiți atenți aici, fiți atenți aici. BRM cronograf. Da? Ce asta e? Sau BRM, depinde cum vrei să fie. Ia vezi, domnule. Ce să văd? Să mă ții și dumneata, cum mi-a morțit mâna. Gata, Păi e momentul să ne luăm la revedere, Popa. Să ne plătești pentru episodul ăsta. vă plătesc. Măcar o pizza. Măcar. Ia-o și tu, bă. Nici pe aia. Am mai dat, am Nu mai s-a dat. mai săturat la Mihai de pizza. Da, toată ziua numai pizza. Bă, ce bă, ce Că putem merge și în altă parte, domnul Popa. Ceva așa, Hai. Cu astea, am mâncat niște gheară coaste de cârtiță. la ce graffiti, dacă la graffiti Urban Food să Păi mergeți ia în invite-ne pe București. acolo. Vă invit, niște coaste geniale au. Am fost de 8 martie acolo. De 8 martie? Da, Păi ce ai căutat de 8 martie? ziua de dinaintea ziua bărbatului. să Gata. pregătească Vezi că eu am terenul.
Nu știu cum să zic, am o denumire pentru aia care se duc de 8 martie în oraș. Ia auzi, mână. 8 martriști, cum? Martiriști, da. Martiriști. Gata. Vă mulțumim pentru atenție. Acesta a fost clipul. Dacă v-a plăcut, știți povestea cu like-ul, cu subscribe-ul. Dar să creștem, să facem cât mai multe clipuri frumoase. Da? Domnului Mihai trebuie să-i mulțumim. Ne vedem cu bine. Mihai Popescu. Canalul lui include și el mașini cu mine și mașini fără mine. Da? Majoritatea cu domnul Robert Preda. Da? Care ne-a... În unele nu apar că sunt la muncă. Omul mai și muncește. Da? Și l-avem și pe Bogdan în spate acolo, care face canalul ăsta să meargă zi de zi. V-am pupat, vă mulțumim DS România DS7 modelul nou. Bye, bye. Salutări. Și cam așa se vede Night Vision-ul, îți recunoaște pietoni, îți recunoaște mai multă lume, pietoni, bicicliști, animale, mașini, dar face bip bip, bip bip când vede mașini, când vede pietoni, animale, bicicliști și așa mai departe. Dar cam așa se vede Night Vision-ul pe DS7.